Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Vă mulțumesc fiecăruia dintre voi în parte pentru mesajele frumoase pe care mi le-ați transmis pe 29, când este ziua mea de naștere, și cu această ocazie propun să ne facem cinste și să ne permitem măcar 30 de minute să ne bucurăm de zi, de iubire, de soare, de ce vreți voi în fiecare zi. Faceți un fel de decret. Puteți să vă faceți o promisiune că timp de 30 de minute în fiecare zi vi le alocați pentru iubirea de sine. Mi-a venit această idee, 30 evident, că are ca și vibrație împărăteasa și nebunul, 30 de minute de liniște prin care să vă vină idei, prin care să vă iubiți, prin care să aveți grijă de voi. Așadar, să trecem la citire. Pentru voi, mesajele sunt, iată, s-au grăbit, la relații, plan material, plan emoțional. Aici poate fi o decizie unanimă sau poate fi o decizie care se aliniază sau poate fi ceva ce așteaptă să devină realitate, dar să vă fi sincronizat cu cineva, la nivel de gând, la nivel de simțire. Citirea, dragii mei, este una colectivă, generală. Câmpul unificat de energie este unul și același pentru toată lumea. Drept urmare, luați de aici doar mesajele cu care rezonați. Mesajul de suflet pentru astăzi, pentru voi. Speranța. Minunat. 38, din nou 11. O inițială de, și aici am daffodil, adică narcisă în engleză, dar poate fi cineva care acum dintr-o dată aude ceva. Așa interpretez eu acest cuvânt. Avem semnul Taurului, Venus, planeta iubirii, planeta banilor, iată, care ne poate aduce frumusețea astăzi și este liberul nostru arbitru. Dacă să avem încredere în lucrurile pe care le simțim, pe care le atingem, sau în iubire, în planul concret, Taur. Foarte frumos mesajul. Mă duce această narcisă cu gândul la Sandy Bell, la lipsa iubirii materne, la căutarea iubirii și a dragostei și la provocări pe acest traseu, dar la un happy end, la un sfârșit frumos care împlinește până la urma urmei. La prieteni care ni se pot alătura și la un castel. Fie aveți legătură cu Scoția, cu druizii, cu ceva mistic, fie cu Franța, fie numele Marc vă spune ceva, sau Arc, care înseamnă comunicare. Emoție și numărul 4, racul, gâtul și pieptul. Iată cum se aliniază informația, cum am spus în introducere, legat de relații, legat de stabilitatea voastră, de traiul vostru zilnic, ceva crește frumos, s-au plantat intenții aici, cineva intenționează să pună emoție frumoasă. Astăzi, în acest moment al vorbirii sau când accesați voi clipul, cu speranță. Este o zi ușoară, este o zi frumoasă și parcă de când am schimbat și eu vârsta, mi se pare că de acum începe viața. Și fertilitatea, ceva care crește din suflet, iată 29, semnul leului și pepenele, multă apă, multă emoție, voința inimii, ceva din inimă, din suflet se naște, cineva ia o decizie și va fi voința proprie să pună emoție într-un lucru înălțător. Minunat! Absolut superb! Energia feminină, numărul 2. Un parteneriat, în legătură cu un parteneriat, în legătură cu relația de iubire sau cu orice fel de relație în care sunt presărate speranțe, emoții bune,
o așteptare care acum poate ajunge la manifestare, ceva concret pentru că am culoarea maro a planului fizic. Să vedem despre ce este vorba. La nivel de relație avem 3 de spade, 4 de cupe, judecata, 5 de cupe. Cineva se judecă aspru într-o privință care are legătură cu relația voastră. Cineva a ajuns la o concluzie puternică și înălțătoare că a greșit și că regretă. Veți primi vești, a existat dispută, a existat orgoliu aici, dar a existat și o scuturare a convingerilor, a orgoliilor. Avem un berbec aici. Nemulțumirea se transformă în mulțumire. Și primim în dar veștile care ne bucură, pentru care ne aranjăm, care ne fac să ne simțim bine. Iar judecata este, desigur, potențialul de a o lua de la început la un nivel mai înalt, mai profund. Moartea orgoliului și renașterea la nivel de suflet. În parteneriat, în comunitate. Foarte frumoasă energia. Văd o cetate, un sit arheologic, un lăcaș spiritual și am avut o viziune, un flash așa, cu cetatea de la Costești, de pe lângă Sarmisegetuza. Nu știu ce legătură aveți cu acest loc. Puteți avea legătură cu orice alt loc, dar pentru mine să vină informația așa cum eu o pot interpreta. Și văd acolo o descoperire, o revelație și văd o urmă. Fie aveți o realizare, o înțelegere, o descărcare la nivel de spiritualitate, de suflet, că cineva este pe urmele voastre, fie cineva vă urmărește. Avem 4 de bâte, are legătură cu relația voastră sau voi urmăriți să vă eliberați în relația voastră de nemulțumire. Mai există șansa ca aici pur și simplu nici voi, nici nimeni altcineva să nu urmărească acest lucru, ci de la sine, astăzi ziua să decurgă foarte bine pentru voi în relație, să fie o zi în care nu vă certați, o zi în care nu vă simțiți provocați, ci o zi care să meargă ca unsă, în care lucrurile să se așeze așa ca într-o piesă de puzzle, ca într-o planșă de puzzle foarte frumos și în care să aveți o realizare profundă în legătură cu emoțiile voastre, să renască în voi speranța, să aveți legătură cu un rac, un taur, un leu, dar nu numai, cu un vărsător, cu un capricorn, cu un scorpion mai poate fi. Și să renunțați la așteptări sau pur și simplu să aveți o zi minunată, așa ca voi. Soarele, am spus, este o zi ușoară. Este o zi în care puteți afla vești în relație, pentru că am elementul de aer aici, și bunăstare, abundență, prosperitate, o zi cu echilibru. Cineva regretă, posibil, în spate, niște acțiuni anterioare, o luptă pentru orgolii dusă, dar pe care trebuie să o înceteze, pentru că a făcut niște descoperiri. A avut parte de o curățare, de o provocare care a dus la acest rezultat și, în consecință, să revină la sentimente mai bune și să-și dorească din suflet să schimbe trăirea joasă în care se află. Și iată, moartea, să schimbe trăirea joasă în care se află, să se transforme. Deci cineva este pe urmele voastre, v-am spus, cineva vă urmărește astăzi pe unii dintre voi, sau voi, uitându-mă cu drag la persoana voastră iubită, iată, parcă prindeți curaj sau parcă se reaprinde în sufletul vostru speranța, căpătați încredere și simțiți că ceva bun se poate întâmpla aici sau luați o hotărâre să vă îndreptați către cu totul și cu totul altceva. Împăratul, 4 din nou, deci este o cifră a stabilității, a emoțiilor stăpânite, a controlului. Arcul, am spus că am văzut și ceva legat de arc, comunicare, deci o comunicare stabilă, o comunicare concretă, cineva intenționează clar să pună mâna pe telefon,
sau să vă sune, să vă scrie. Cineva este pe punctul de a o face, se gândește și se gândește cu regret, cu părere de rău, dar și cu dor și cu speranță la voi. Înalta preoteasă. Lucrurile sunt încă nematerializate. 2. Poate unii dintre voi descoperiți acum că iese la suprafață ceva, iese la suprafață o emoție puternică care vă dă acum șansa și prilejul să vă orientați către altceva în viață sau să oferiți iertare voi persoanei care, posibil, să se fi purtat imatur, cu care să vă fi certat de nenumărate ori anterior, dar cu care să ajungeți la concluzia că totuși puteți conviețui sau trăi. Pajul de cupe. Pentru că există sentimente, pentru că aveți totuși un drum înainte, pentru că drumul, oricât de necunoscut ar fi, este presărat cu emoții și cu iubire și pentru că aveți trăirea aceasta, vă este dragă această persoană sau voi sunteți în sufletul cuiva, cineva vă îndrăgește foarte tare și se uită la poze cu voi sau își reamintește cu drag, purtată pe alea amintirilor așa la nivel mental, și va exista aici acțiune, va exista comunicare. Indiscutabil, ceva se coace. 4 de spade. Ceva se coace și cineva se gândește foarte, foarte tare cum să o facă. Analizează bine, este relaxată povestea, este o poveste liniștită, se calmează apele, spiritele, o energie bună, o vibrație bună de fapt, că energia e una singură. Cadou. Cadou. O surpriză. Ceva neașteptat se întâmplă aici, o încununare a unor emoții, o manifestare pe care posibil unii dintre voi să o așteptați de mult. Să o simțiți, da, în sufletul vostru cu înalta preoteață și cu această figură feminină din Kipăr și să știți că este pe drum. Iată, aici am amantul sau iubitul, da, este pe drum și se va alinia cu încredere, așteaptă, capătă, nu știe cum să facă să prindă curaj și încredere, să vină către voi. Este un fel de trubadur, de personaj care vă declară sentimentele cântând, vibrația este sunet, sunetul circulă în câmpul unificat de energie, ca informație și veți simți și veți ști, veți primi un cadou, da? Cadou la nivel de suflet, în sensul că ceea ce vă doriți voi cumva se apropie de materializare. Minunat! La nivel de plan material, cumpătarea, 6 de bâte, luna, pajul de bâte și 9 de cupe. La nivel de plan material a fost posibil o săptămână sau o lună sau o zi în care v-ați simțit vulnerabil și nu ați înțeles de ce, posibil lucrurile aici să fi funcționat un pic în afara zonei voastre de confort, poate ați avut parte de foarte multă acțiune, de foarte multe schimbări de ultimă oră, în fiecare zi sau haos. Eu așa am resimțit ultimele 2 săptămâni din martie, cam haotice ca energie. Însă, ceea ce vă doriți voi, acum poate fi așezat negru pe alb, pe pagină, poate deveni concret și corect. Dar aveți voi aici un sentiment și o trăire interioară că nu progresați. Există un progres aici, dar există și un impediment. Voi pe voi vă judecați puțin aspru sau vă doriți o schimbare pentru care sunteți în expectativă și aveți senzația că nu se întâmplă și că totul funcționează cumva în afara controlului vostru. Dar cărțile spun că trebuie să mai aveți un pic de răbdare, să rămâneți totuși echilibrați, pentru că din neant, așa, veți afla de pe o zi pe alta ceea ce doriți să aflați sau lucrurile se vor liniști puțin. Așteptați un deznodământ la locul de muncă sau aveți foarte multe proiecte de predat și nu știți cum să vă descurcați cu termenele limită. Da, a fost un pic de haos, ați vrut voi sau ați fost pur și simplu apăsați profesional de multe drumuri, de multe discuții în plan financiar sau lucruri de care ați avut
nevoie să fie făcute și nu reușea să strângeți bănuții, se va liniști totul, aveți 10 de monede care spune veți reuși să faceți tot ce vă doriți, cum vă spun de fiecare dată, chiar dacă a apărut o corvoadă ultima perioadă sau ziua sau nu știu, luna aceasta, a avut niște necunoscute aici, dar într-adevăr, pentru că nu putem controla viitorul decât prin momentul prezent, v-ați simți posibil vulnerabil, însă trebuie să vă liniștiți și cu temperanța și avem pajul de bâte. Să vă calmați un pic mintea și să vă recăpătați entuziasmul pentru că lucrurile se rezolvă. 10 de monede vorbește despre reușită la nivel financiar și atam lumea aici. În sensul că vi se umple coșul. Vi se umple coșul. Pe plan emoțional avem spânzuratul, puterea, diavolul și 7 de bâte. Pe plan emoțional este necesar să vă luați un pic de pauză și să puneți stop unor activități fizice pe care le faceți sau a modului în care voi interacționați, a rutinei voastre. Ceva este în dezechilibru aici. Aveți puterea să faceți toate lucrurile pe care vi le propuneți, însă energia zilei vă spune să o luați un pic mai încet și să vă menajați. Pentru că din dorința de a face prea multe lucruri deodată, s-ar putea să picați în cealaltă extremă și să nu vă simțiți neapărat foarte bine. În plan emoțional, posibil să fie avut parte de ceva toxic sau corpul vostru, voi să fie avut ceva probleme cu digestia, probleme cu stomacul, probleme cu sistemul limfatic, răceli, voce răgușită, nu știu, fel și fel de mucozități. Iertați-mă că vă vorbesc despre chestiile astea, dar chiar așa este. Și circulația sângelui să fi fost, da? Deci lichidele din corp să fi circulat greșit sau să fie sângele coagulat și este nevoie de o perioadă prin care să vă armonizați puțin corpul, să eliminați aceste toxine. Pentru alții dintre voi, stres. Există foarte mult stres aici, vi se spune stop stres și mult somn, pentru că în somn noi ne reglăm cortizolul și adrenalina. Doar în somn acești doi hormoni ai stresului se curăță din organism. Stresul. Palpitații mai pot fi aici. Ați avut supărări, ați avut provocări. Este bine să vă liniștiți puțin. Am avut la un moment dat un comentariu de la o doamnă care era veșnic nemulțumită de prestația mea aici pe YouTube și nu înțelegea că nu îi dedic nimic în mod deosebit, dar care continua să tot vină și să tot revină către mine. Nu și-a dat seama probabil de această nevoie de a mă tot auzi, că era ceva acolo, care îmi spunea că oamenii somatizează, să nu mai vorbesc despre lucruri medicale. Nu vorbesc despre lucruri medicale și nu programez pe nimeni către boală, ci previn, pentru că aceste simboluri îmi vorbesc și îmi grăiesc despre niște lucruri importante care sunt cumva aici și pentru care puteți interveni astăzi ca să nu se manifeste mâine. Deci nu sunt pe RGB, pe RGB, cum se face programarea predictibilă prin televizor când ni se transmit reclame cu medicamente, ci din contră, intenția mea este alta decât a celor care transmit alte lucruri și intenții. O eliberare și o calmare, deci o curățare. Trebuie să curățați ceva și să vă recăpătați bucuria. Este o nemulțumire aici în planul emoțional care v-a pus puțin la pământ și care vă ține corpul în tensiune, dar și mintea, și este necesar să vă liniștiți. 10 de cupe, pentru că lucrurile se vor liniști și ele însele de la sine. Adică, de îndată ce spuneți, arunc mănușa în ring, sau cum se face, prosopul, da, în ring, ies din luptă, ies din mecanismul acesta de apărare, ies din roata în care mă tot învârt, se oprește și vibrația respectivă, mă curăț, mă odihnesc și lucrurile o iau de la început. 10 de cupe, 10 de monede sunt cărți foarte bune care spun
recapătă-ți speranța, încearcă să vezi și frumusețea vieții, pentru că ea există și frumusețea stă în trandafiri. Trandafirii au și spini, dar cu toate acestea, dacă noi avem grijă de cum îi curățăm și cum punem iubire acolo, adică este o floare foarte frumoasă, dar care și ea, la rândul ei, este făcută tot pe doi, da? Are și părți bune și mai puțin bune, așa trebuie să alchimizăm și noi viața. Când descărcăm emoțiile noastre undeva, trebuie să ne plasăm o intenție ca energia care s-a descărcat acolo să se alchimizeze, nu să rămână în eter ca să fie captată de alții. Foarte bună energia. Ce avem aici la nivel emoțional? Ce vă macină? Ceasul. Aveți nevoie de ceva timp sau poate nu vă ajută timpul, nu vă ajunge timpul să faceți toate lucrurile pe care le doriți. Aveți date limită, v-ați stresat la serviciu sau vă stresați pentru salariu sau că ați rămas fără bănuți până la salariu. Sunt atâtea scenarii în viața omului. Sau vi se pare că tot vă învârtiți în cerc, că se repetă aceleași lucruri pentru voi în fiecare zi și aveți nevoie de o gură de aer proaspăt, dar este timpul să vă vindecați, pentru că de îndată ce voi spuneți stop, stop joc, nu mai pic în capcana indusă de mentalul colectiv și îmi văd de viața mea, îmi văd de treaba mea și spun absolut totul are o soluție și este în mâna mea, apare progresul acesta minunat. Energia zilei. Visul frumoasei din pădurea adormită. Totul se mentalizează, totul pleacă din gând. Gândurile noastre ne creează viitorul și realitatea. V-am citit și ieri la numărul 2, mi se pare, din vindecarea holistică, cum gândurile ne influențează realitatea, și 3 este împărăteasa, pentru că totul este interconectat. Împărăteasa naște ceea ce ești, nu ceea ce îți dorești. Aveți prea multe gânduri, da? Deci la nivel de mental colectiv, posibil să fi fost încărcat câmpul sau să vă fi aliniat voi la niște lucruri care v-au încărcat aura și este important să vă vindecați. Aici văd foarte multă iarbă. Pentru cei care locuiți la curte, sunteți niște fericiți. Eu, dacă aș locui la casă, din păcate nu o fac, aș merge desculță pe pământ, pe iarbă, pe orice toată ziua, pentru că se face schimbul, da, ionizarea, se face schimbul de energie în corp și vă ajută, vă veți simți mult mai bine. Sau mergeți în parcuri, inspirați, expirați, bucurați-vă de verde. Mi-a căzut planeta Saturn, această ciclicitate care nu vă dă pace. Parcă ați avut parte până acum de foarte multe promisiuni de șarte și vreți o schimbare, exact cum spuneam. Timpul, iată, este momentul potrivit. Se vor schimba niște lucruri, se pot schimba niște lucruri aici dacă le atrageți. Sunt începuturi aici, promisiunea unor vremuri mai bune pentru voi și în relație și în iubire. Atenție la impulsivitate pentru unii dintre voi, să nu luați decizii în pripă. Avem aici o cruce, o speranță, o întoarcere la credință sau v-ați pierdut speranța. Văd aici că aveți nevoie de bănuți, dar strugurele este fructul abundenței, pentru că veți regenera bugetul, sunteți împărăteasa, deci puteți manifesta bănuți. Liniștiți-vă puțin și gândiți un pic mai amplu. Iubirea și călătoria. Unii dintre voi vă măcinați că poate vreți să faceți o călătorie către persoana voastră de interes sau că nu mai știți nimic de persoana voastră de interes care este plecată într-o călătorie sau la depărtare de la voi, dar strugurii spun, ai încredere că se rezolvă, nu contează că este acolo, afli vești, prin vis puteți afla vești. Păstrați-vă speranța în suflet, dar speranța pentru voi și o viață mai bună, nu neapărat pentru altcineva. Frumusețe, Venus, care va intra în Gemeni, în curând, ne va aduce frumusețe și magnetism, să materializăm lucrurile. Avem inițialele, ce ciudat, X, Z, V,
și S, vis, iată un vis când dormiți, un vis poate deveni realitate, nu renunțați la visul vostru pentru că îl puteți materializa. Aici am o răscruce de drumuri sau o îmbrățișare. XS, aici cineva slăbește sau vă doriți să scadă ceva, sau ceva a scăzut și acest lucru va creat o provocare. Ați văzut ceva care s-a diminuat sau care a scăzut. Pentru cei care aveți provocări medicale veți vedea o ameliorare. Nu știu dacă aveți vreo vânătaie, aceasta se vindecă sau ceva de genul, vreo gâlmă, aceasta se retrage. Deci păstrați-vă încrederea și speranța. Un somn, aveți nevoie să vă curățați de stres, exact așa. Estul sau apa, poate are legătură ceva cu apa. A scăzut apa undeva sau s-a întâmplat ceva sau a intrat ceva la apă, nu știu, să vă provoace aceste lucruri. Mai poate însemna și că e foarte bine că s-a transmis totul, s-a mutat în emoție. Iată, persoana voastră de interes pentru foarte mulți dintre voi este vulnerabilă și cu toate astea va prinde curaj să vă contacteze. Am aici un lipstick, un ruj, se va aranja, va dori înfrumusețarea situației. Aici am banana și pentru mine banana înseamnă potasiu și dacă spargem cuvântul în mai multe, poate însemna pot să vin, putem sta de vorbă, cineva e foarte atras de tine în acest moment, își dorește foarte mult să te viziteze sau să te vadă sau voi, da, doriți să ieșiți din această așteptare și o puteți face. Iată din nou, confirmarea că este momentul, dar aici aveți de ales, da, este liberul arbitru 11. 11 este singurul cod din cheile genelor care nu poate fi bruiat, manipulat și atunci va aparține alegerea să ieșiți din buclă, din karmă, da? Să se oprească o situație care părea fără speranță sau ceea ce pare astăzi fără speranță, mâine cu siguranță va ajunge într-o manifestare sau într-un punct sau veți găsi o soluție potrivită, dar nu mai încurcați energia, aliniați-vă la vibrație înaltă, la ceva bun pentru asta. Văd un mol pur și simplu, o clădire înaltă și un curcubeu, poate pe undeva, pe unde mă urmăriți plouă, sau totul ține de cum vedeți voi lucrurile acum. Un vas, mai văd, da, un vas pot fi vase de sânge, pot fi vase de lut, de ceramică și încrederea în voi, stima de sine. Da, lucrați la asta. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, să aveți o zi minunată și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez pe toți cu mult drag. Pa, pa!